Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o visionare captivantă. Cum este acest spațiu? E liniște, într-o liniște și într-o lumină ca difuză așa, care îți creează o stare de liniște. Oricum o să ne activăm la 3 protecția. 1, 2 și 3. Tema de astăzi a investigației noastre este hantavirus, Mm. Activa durerile de corp, prin corp. Deci am intrat în vibrația lui, doare corp și sugrumă, mănâncă din telomeri, din telomere. deci din spirala adâncă, Da, da. mănâncă din ei și din vânează. uh, Sunt proiectoarele astea, le văd luminoase, care încarcă corpul și refac celulele și vânează proiectoarele astea care circulă de lumină. Sunt neuromodulatori și neurotransmițători și le vânează, efectiv le înghite, ca și cum se aleargă după ele și se blochează corpul și provoacă blocaj cu dureri, fiindcă corpul nu mai are energia și, și materia primă care transformă în energie la nivel de celulă și de tot spațiul, organe, celule, oase, încheieturi. Produce multe boli, deci, co, deci nu secundare sunt, el le produce până la cancer. Că, deci e un virus vânător. Așa mi-a venit că da, dacă aleargă e ca și cum e magnetizat de ele, e atras și le prinde și le distruge. Elena, îmi spui la 3 care este originea subtilă a entității cunoscute drept hantavirus. 1, 2, 3. Eu văd o entitate care vine de jos, deci e prima energie care vine de jos și are
tentacole ca niște pistili negri. Văd o floare neagră și asta le prinde, prinde părțile astea de care sunt lumini, ca să prindă formă și formare, dar culoare, să se mărească, să materializeze, să divizeze în universul ăsta. Asta este prima imagine care o văd. Și mai târziu, părțile astea de lumină care le ia, le impregnează cu virusul ăsta și pleacă prin tot universul, luminițile astea informate și care nu sunt informate în universurile actuale, se ține artificial în laboratoare pe frecvența respectivă ca să nu se distrugă. Că dacă ajunge la o frecvență, are frecvență foarte joasă, îmi vine minus 200, și urcă la o frecvență sus în universul ăsta, se autodistruge. Așa că îi trebuie și gazdă și întreținută, să întrețină energetic frecvența asta. Asta văd ca imagine. Ce Da. frecvență este prielnică pentru a-și găsi un loc? Este o frecvență anume, Da, o persoană, persoanele ajung la 20 la min, frecvența minus 20 sau 20 plus 20 20. plus, unde s-a ajuns, că el e întreținut acum. Și e și minus 20, dar acolo se prinde direct. Aici trebuie să ajungă la 20, să plece din altă gazdă și să transferă la Mhm, aceeași mhm. frecvență. A fost acest agent patogen proiectat sau manipulat de o inteligență non-umană? Da, este manipulat de entitatea asta, de inteligența asta, că entitatea asta are frecvență și o anume inteligență, așa a zis anume. Momentul când s-a activat prin frecvențele de lumină și s-a ajuns în civilizații și e activat prin frecvența însăși și ființele umane sau acum vorbesc despre Terra, nu mă duc în alte spații, că le văd și în alte spații și mai sus și mai jos, mai sus până în 3,5 ajunge. Uh, E transferat de la un uman la altul și e întreținut acum, în momentul de pe Terra, e întreținut de undele astea de frecvențe, că acum sunt undele astea frecvenționale, care sunt, da, undele, așa zis, harp, dar ele sunt mai multe. O văd și e întreținut de o frecvență anume, virusul ăsta, și când vrea Îți să se vine o activeze, cifră, o frecvență anume? asta îmi vine 20. 20. 20, frecvența 20. Mhm. Care este scopul său principal, văzut din perspectiva spirituală? De a se întreține o anume entități, de a se întreține, de a se manifesta aici, de a avea energie,
Deci nu, asta e frecvența ei și asta este ea ca energie. Și când e compensată cu energie de lumină, se manifestă și descarcă energie prin ea, fiindcă e lipit de telomer și de... Scopul și da, virusului de a se întreține, dar paralel cu asta, cineva profită de energie care este extrasă ca urmare a gazdei, suferinței gazdei. da. Păi o întreține pe frecvența asta că dacă nu are frecvența respectivă, nu poate să descarce energie, fiindcă ăsta ia din telomer și formează, deci e spirala invers. Formând spirala invers și frecvența virusului, care este anume, la capătul telomerului, coboară în jos. Și se scapă și greu de el dacă nu e o conștiință de vibrație înaltă și n-ai scăpat din sistemele Matrixului și, și apelezi la toți sistemele Matrixului, se scapă destul de greu, se extirpează din corp. Fiindcă e complex, se mută de un sistem la altul și e în capătul telomerilor și frecvența capătul telomerilor cel mai repede îl activez cu frecvența cea mai înaltă a sursei, nu orice. Face parte dintr-un program mai amplu de inginerie conștiințe colective? Da, și mai mult. Și mai mult că apelează acum la tehnologie, fiindcă asta au la îndemână și trebuie să urce cât mai sus, fiindcă uh, așa zis ființe cu care se poate întreține și lumini cu care se poate activa nu prea mai sunt la frecvențe sub 3. Ființele deja încep să urce tot mai sus, să se închidă cât mai mult și atunci ele au învățat și au acaparat informație și folosesc acum tehnologia să urce cât mai sus, să întrețină frecvențele încapsulate, să urce mai sus, poată să dea drum prin tehnologie. Ce entități, grupuri sau elite umane au contribuit la activarea lui? Eu văd entitatea asta tip caracatiță. E asta împrăștie. A dat drumul la virusuri. Deci asta mare. O văd. Care spiralele alea, ventuzele alea care dă drumul la tot felul de, de virusuri de frecvențe joase. Deci nu o pot numi Gorgona. Gorgona este entitate care e manifestată în plus. Eu vorbesc de energia asta mare, tip caracatiță, Mhm. care este în jos. Gorgona este parte din ea, care este manifestată în universul ăsta. Și Dar din mhm. tentacolele împrăștie peste unde este nevoie. Și acum deja sunt izolate, văd că scade și sunt izolate în spații și timpuri. Și le folosesc celelalte entități care au rămas, locul, care
folosesc foarte mult tehnologia artificială și să mențină într-un spațiu cu ființele. Sunt careva grupuri sau elite umane implicate, Da, activare. la nivel mondial, grupurile care vor să acopereze, să acapareze Terra, să păstreze oamenii în boală, sunt cei care sunt în sistem, care îl țin în sistemul medical, care îi țin, le țin în temperaturi, frecvențe joase și temperaturi anume și când e nevoie le dau drum. Și sunt toate entitățile care, dar în special sunt ăștia, cum mai zice, a fost Ringhio și acum sunt ăștia, îi văd în față, dar nu îmi vine numele. Nu sunt reptilieni, nu sunt Anunnaki, nu sunt draconieni, sunt Zeta reticuli. Zeta reticuli, care îl am sub control virusul. Există o legătură între hantavirus și vechi pacte între oameni și entități non-fizice? Da, între entitățile, zeitățile și din Egiptul antic și din, așa zis, Grecia antică, care s-au tot transferat dintr-un corp în altul. Au venit cu ele. Mhm. Și acum sunt entitățile noi și, și tehnologia. Atunci era direct entitățile. Și mai ales cele care au fost care trăiau în, în minus, văd întuneric, trăiesc, nu trăiesc în partea asta de lumină. Cum se corelează focarul specific de pe nava Mevehondius cu un plan global mai amplu? Pe o împrăștie peste tot, aia să mișcă. Să mișcă peste tot și îl împrăștie când are nevoie. Împrăștie frecvența. Știi cum face? Îl împrăștie prin frecvențe, lasă ca amprentă Mhm, în locuri specifice unde sunt stații de unde puternice mhm. și le împrăștie pe Este tot. Face. o amprentă energetică Și amprentă energetică și sau chiar și fizică? virusul. Și fizică și Mhm. lasă virusul virus. Și formează frecvența prin undele astea. Și îi văd pe Zeta, care îi împrăștie și sunt responsabili. Bine că și ceilalți știu cu totul, da, că toți profită, au un profit din asta. Care este semnătura energetică specifică a hantavirusului la nivel subtil? Mai spune dată întrebarea că avem mai multe imagini. Care este semnătura energetică specifică a hantavirusului la nivel subtil? Caracatițe astea și acum sunt responsabili Zeta aici. Deci s-au transferat din entitate în entitate și profită toți. Și mai e ceva de spus, dar semnătura energetică. Eu asta văd. Dar mai sunt frecvențe întunecate care vin din minus.
le văd care și le văd împrăștiate pe Terra ca puncte și le împrăștie. Văd un portal care vine prin el. Cum interacționează această entitate virală cu câmpul energetic uman? Pe a intrat în frecvențele tehnologiei. Își împrăștie amprenta energetică. Și e frecvența ei, cei care n-au conștiință și de sine puternică, uh, reușește Cobo- să coboară vibrațiile, să coboare Coboară până la cea 20, frecvența Da, cea de da, 20 da, sau și mai jos? coboară și mai jos. Dar sunt anumite, așa zis, umani vizați. Nu toți sunt vizați. Și văd ființe care au anumite frecvențe, care reușesc să le coboare pe nivel fizic și mental și emoțional, da, mental. Și în ele au amprenta venită cu ea pe Terra, că de aia reușesc să-i prindă foarte ușor. Ei au trăit în civilizații care au dat de virusurile astea și mai ales de asta. Au trăit în doi. Au careva Ar, amprentă lăsată în ADN. da, au amprentă lăsată și le prinde. Și cum i-a aprins frecvența, cum de ce ca o memorie care o au inactivă. Și văd că în momentul când dă drumul la frecvențe respective, când împrăștie virusul, se activează frecvența respectivă și începe a intra deja și memoria din câmpul ființelor care o au în ele și s-a făcut rezonanța. Ce informații transportă virusul la nivel spiritual? Blocarea. Nu se mai duce energia să o creezi tu, se duce în altă parte. Mhm. Deci nu mai poți, energia aia care o ai asupra ta, poți să faci ce vrei cu ea. În momentul când ți-a format breșe energetice, să duce energia. Și luată, dusă, acum cel mai mult văd că e dusă în tehnologie depozitată și consumată de ei. Care este impactul asupra corpurilor subtile ale oamenilor? Le blochează, nu mai au spiralele, nu spiralele, microportalele de lumină. Le închid. Ca au capsulele astea, se mănâncă receptorul ăla care se aprinde ADN-ul de lumină și îl mănâncă la capăt și s-a închis corpul energetic sau efectiv s-a murdărit. Deci devine către gri cenușiu. S-a pătat. Da, nu mai e lumina din interior. Din afară
deja nu mai emană. Antivirusul poate fi considerat o formă de viață conștientă colectivă? Nu, o formă dirijată. O formă dirijată. Și nu e de viață, e o formă de conștiință, de vibrație joasă. Viața, prinde viață în momentul când intră într-o ființă, în Mhm. ceva viu. Că-l văd într-o frecvență. Nu este ca o conștiință, e informație de o frecvență foarte joasă, minus 200 la frecvența lui originală. Există un plan specific de eliberare a virusului în anumite zone geografice cu semnificație ocultă? Da, da, se urmărește zonele care au început să-și ridice frecvența. Și se urmărește și zona de influență care o fiecare. Și atunci trebuie să coboare frecvența prin tehnologie, nave. Sunt Și mi-a mai venit informația că nava asta e pentru a atrage atenția și se face publică foto. Nu văd. mass Nu media știu. de a o pune în Da, da, și a avea cât mai mult și a capta atenția și a coborâ la vibrația respectivă să creeze frică. frici. Și frici. prin frică, da, și prin frici coboară vibrația și atunci cine se leagă cel mai mult se trezește că îi se aprinde, cum să zice, beculețul din interior, memoria din interior care a avut-o și se Mhm, trezește cu mhm. problema. În aceste zone intră și în zona noastră, Mm, Mai puțin. mai Sunt puțin. mai puțin. Aș zice aproape deloc. E departe. Și fiindcă aici e și mai puțin și nu prea au influență zeta. Nu prea este în ADN memorie Mm, specifică, amprenta. Nu, dar nu au alte. Aici e deja primește informația, coboară frecvența, mai mănâncă energie, dar nu se împrăștie forma de virus. Că e o anume frecvență care nu se poate coborî. Nu prea Și ai pe cine speria curie, dar în nu zona că n-ai ce noastră? să... Nu, dar nu se coboară atât de mult, văd, Mhm. încât să se facă ca o epidemie, să se formeze ca un circuit. Ele circulă la nivel informațional, peste tot, dar în momentul când găsesc gazde, adică se aprinde și se coboară, când găsesc gazde, atunci și pot să aprindă memoria cu totul, atunci se afectează. În România nu, nu este atât de mult. Ce rol joacă centrele energetice ale Pământului în răspândirea acestuia? Păi depinde ce centri energetici ai teri. Centri energetici ai teri care sunt ocupați de ei, dar nu prin centri energetic, prin tehnologia lor, nu prin centri energetici. Mhm. Pământul nu poate fi infestat cu hantavirus. E o iluzie cine spune. Dacă nu poate fi infestat cu ființele care se mișcă, se plimbă și trăiește altă frecvență. Terra nu pot infesta. Nu mai poate fi caracatizat de mare încât să poată să prindă toată Terra cu tot ce este pe ea. Și nici tehnologia nu poate rezolva, fiindcă
Terra deja are un alt nivel de conștientizare și altă frecvență. Sunt pe porțiuni și în alte ființe și alte memorii care nu țin de Terra. Și sunt tehnologii, nu centri energetici. Că dacă s-ar împrăștia prin centri energetici, cumva centri energetici originali, Pământul n-ar mai fi așa, ar fi cu totul ocupat, prins în totalitate. Există careva relații cu alte pandemii recente la nivel cazual subtil? Da, că ei tot vor să facă, dau informația și să prindă. Nu merge unul, vor să, că prin asta, prin ce se împrăștie și mai dau și să văd cât reușesc să rezolv, să împrăștie, să aprindă memorii, informații, ei totdeauna vor să facă pandemii de-astea ca să prindă populația, să o țină închisă și să facă Matrix total. Dar nu le reușește, reușește pe secvențial, nu reușește în totalitate. În totalitate pe porțiuni, mm, pe secvențe de timp foarte scurte. Intenții sunt de tot felul. N-a cercat una, s-a stins, începe cu cealaltă. Deci, dacă nu-i război, e virus, dacă e virus, e boali, dacă e asta e frig, dacă e secetă, sunt focuri. Cum influențează geometria sacră și rețelele telurice răspândirea lui? Geometria sacră nici nu le împrăștie. În primul rând, frecvențele matricei geometriei sacre ale Terei nu le împrăștie. Le, Are altă frecvență. le blochează? Da, dar nici nu intră în câmpul ăla, nici nu ajunge acolo. Noi trebuie să fim acolo ca să nu fim, că ea suportă și frecvențe mai joase. Dar cea sacră, ca matrice geometrii care este Terra, nici nu intră acolo. Poate în geometriile sacre care le spun ei, care nu sunt sacre, sunt Mhm, mhm. tehnologii care Au format copiază, ei a da, lor da, care copiază, geometrie așa numit da, sacră. da, astea, gridul ăsta, Mhm. plasa asta prin care seamănă un pic cu, așa zis, floarea vieții, dar nu nici pe departe. Au început să pună pe geometria sacră a Terei, nu. Și e frecvența mult diferită. Nu intră, fiindcă are frecvența mult prea joasă. Care este legătura dintre hantavirus și frica colectivă instalată în umanitate? Frecvența prin fică la care ajung să fie activați sau infestați prin frică. Și atenția lor e acolo. Și normal că s-au prins memoriile, frica se ridică tot mai mult și au prins. A prins. Dar eu îl văd foarte puțin. Nu are putere. Deci are frecvența foarte joasă și nu mai are putere. Chiar dacă sunt foarte mulți, eu nu văd ființe umane. Sunt ori carcase, ori suflete artificiale. Nu suflete din sursă, care sunt creatoare. Mai este așa o memorii active. Ființe umane foarte puține. Dacă sunt două, trei. Este hantavirusul o unealtă pentru accelerarea unui proces evolutiv sau involutiv? Nu. Evolutiv pe ce? Pe tehnologie, pe închideri, pe
mm, pe capsule, pe să, să instige la frică să se închidă în comunități foarte mari. Pe asta fac. Să, să-și închidă tot mai mult arealul de frecvențe, să intre doar strict pe frică și să folosească sau să doar frica limitează foarte mult. Nu e fiind, fiindu-ți frică să pățești ceva sau să faci un virus, te limitezi foarte mult, nu mai mergi în natură, nu mai vezi un gândac, nu mai vezi o broască, nu mai vezi nimic. Intră frica că te îmbolnăvești. Deci limitează și asta se vrea. Și e ca cum se zice, o societate septică, așa zis, septică. Dar sunt tot mai limitați și mai bolnăvicioși, fără viață, fără lumină, fără bucurie, doar tipare. Cum a fost codată informația virală pentru a afecta ADN-ul uman subtil? Prin însăși informația lui, care a dat-o. Prin nava asta, cum se dă informația Adică a și, provocat și se, activizarea unor sectoare din ADN-ul celor care da, în au memorie. avut amprentă. Da, amprentă în memorie. Prin însăși asta. Deci nu s-a activat. Cine știa foarte mulți la nivel de umanitate de hantavirus. S-a activat pe special, artificial, ca să aprindă, să vadă câte memorii pot să aprindă din asta. Elena, la 3 îmi spui, primești informații și îmi spui, care este antidotul său spiritual, dincolo de orice vaccin sau tratament medical? 1, 2, 3. De a nu crede în el. Prima dată. Ea nu crede. De a nu crede în el și te păstra la un nivel optimist. Adică ești conștient că este o manevră la mijloc pentru a se coborî în frică și a se mânca energie de către entități. Și el nu rezistă în frecvențe înalte. Îți păstrezi frecvențele tale și ele nu. Ar Ca și putea cum ceva. știi, cum mai știi, eu sunt aici, asta e experiența mea și ei sunt acolo cu ce vor să împrăștie, nu mă atinge pe mine. Da, Este o soluție de a putea bloca amprenta energetică pe care o au acei în ADN-ul lor. însă și nu coboară în frecvența respectivă prin frică. N-ai coborât, Nu o provoacă, da? nu activezi. Nu activez, că e o memorie foarte veche, deci e dintr-un univers. E dincolo de... Îmi vine informația din Lira, dincolo de Lira. E foarte veche. Și atunci le trebuie sperietură la umani, să se active, la ființele umane, să-și activeze și să îmbolnăvească cât mai multe clone sau carcase ca să-l activeze, dar nu prea mai merge nici asta. Eu vorbesc de arealul nostru. În alte părți se confruntă cu ea. Și plus de asta nu sunt ființe umane. Deci nu văd lumini, nu văd
uh, că lucrează între ele, se ating cu lumini, să se... Nu, acolo e pur și simplu tehnologie, sunt clone, sunt carcase, sunt o întreagă... Prin asta vor să prindă la ființele umane, să tragă o sperietură. Elena, cum poate fi dizolvată matricea energetică a virusului printr-o intervenție conștientă colectivă? Bine, pot să... E ca și cum dăm informația sufletelor, Mhm. împrăștiem informația sufletelor. Și conștient, adică nu te legi la realitatea aia, că acolo e o realitate, o frecvență joasă care ține de frică. Le putem sugera ideea de a Și genera cei care conștientizează aceste idei de a nu permite tot da, timpul, de a de, fi de a fi observat, informați cât da, mai des cei din da. jur, care sunt mai Și puțin conștiință. da, și de a fi observator și cei mai înalți care au frecvențele originale, care au codurile, aia nici nu se vorbește, nici așa ceva nu se prinde de ei, nu mai au activate nimic dar pentru marea masă, pentru sufletele care sunt la nivel de karmă, efectiv nu intră în realitatea lor. Devin conștienți și un antidot e igiena psihică, să nu fii atenți, că unde ți atenția, ți și energia Mhm. la ei. Că de văd când e atenția plecată cu mintea acolo, deschis o breșă și se deschide ca o frecvență și mă Alimentezi, gândesc, creezi da, pe da, frecvența aceea. da. Și atunci, Există, mhm, mhm. da. Există tehnologii avansate non-fizice care amplifică sau inhibă acest virus? Mm, Schimbă frecvențele, dar nu vor să le inhibe. Dar nu pot să-i dau nu pot să le dea drumul cum vor ei. Adică nu mai au acces, în primul rând, că sunt grilele originale ale Terei care nu-i dă voie, că e frecvența, a, discrepanța mare între frecvențe. Mhm. Și ce prinde prin memoria ființelor, nu pe grilele originale, pe astea ale lor, tehnologice. Ce arhetip fundamental al conștiinței umane activează antivirusul? Memoriile foarte vechi, prin sperietură, că virusul e devastator. Mhm. Și atunci nu mai e frica aia activată strâns. E deja sperietură. Că, că te omoară, frica de moarte. Adică nu, ființele nu știu să separe corpul fizic de ceea ce sunt și să-și reunească frecvențele cu corpul fizic ca ființe originale și ca și corp fizic să-și reunească frecvențele. Și atunci apare ce al Matrixului, programele Matrixului cu programul de moarte și nu-și accesează energia și frecvența lor originală. Care este durata de viață subtilă programată pentru această operațiune? Păi încearcă vreo 2, 3, 4 luni. Dacă nu se prinde, să prinde ce să prinde bine, dacă nu se prinde prea mult, va trebui să Trec încheie. la altă etapă? Trec la alt program, Mhm. pe altă. Există un calendar ocult precis pentru faza următoare ale Mm, operațiunii globale? Păi dacă nu merge virusul, începe războiul. Dacă nu merge și cu războiul, începe asta, războiul climatic. Dacă nu, tehnologiile.
cu AI-ul și cu tot felul de... Au tot felul de programe. Ele sunt bine structurate, dar dacă o se merge pe virus și merge virusul, merg pe asta virusului până unde duce să poți să mănânce energie. Dacă nu, închide și pornesc program alt program mai mare, dar ele derulează și în paralel. Cum se sincronizează aceste operațiuni cu alte evenimente globale actuale? Păi, frica că sunt prea multe evenimente negative și atunci mentalul uman nu mai vede o scăpare. Război avem, virusuri avem, Mhm. toate le avem. Seceta avem, nu mai e nimic. Ploi torențiale, Da. Avem taifunuri, tot felul de tornade și astea avem. Ce mai se raportează doar la ce este stictei de la evenimentele din Matrix, care țin de mintea umană și ce propagă prin tehnologie, mass media, mai stream, tot felul de informații. care este impactul său asupra tranziției planetare actuale? Acum captează doar atenția, dar se stinge. Se stinge informația asta. Un tip cum vine și pleacă, fiindcă nu mai prinde. Că tot dau la știri repetitiv și văd că nu mai prinde atenție. Normal, ei ar vrea să facă mult mai mult. Să prinde, să impregneze, să se îmbolnăvească cât mai multe ființe, oameni, să mănânce energie la greu, să-i programeze, să-i închidă în, în sectoare, în regiuni, în tot felul de... Să aibă fiecare țarcurile lor, cum s-ar zice, pe stăpânire. Dar nu prea pot. Că sunt și alte programe în derulare și nu merg sunt programele spirituale care le duc anumite entități dirijate tehnici, sunt programele religioase, sunt programele sociale, sunt programele tehnologice și sunt prea multe. Și nu mai merge oricum. Sunt programele de război, de cuceriri și de război între ele. Și nu prea mai mult, e divizată foarte mult populația pe care cu cât este și se și propagă foarte repede, dar și divizată. Și atunci rasa umană nu mai e capabilă să aibă atenția la toate. Și atunci scoate ceva mai ales că au avut experiența cu pandemia și nu Mhm. prea mai merge. Cum poate fi folosită această criză ca o oportunitate de trezire spirituală în masă? În primul rând, trezirea spirituală nu se face în masă. Trezirea spirituală se face individual. Dar mm, să capteze atenția. Nu poate capta atenția și omenirea merge pe fiecare zonă și astea pe un program religios, spiritual. Deci sunt pe secvențiale, le văd. În masă se vrea, ia o direcție, dar nu se poate. Sunt așa de multe comunități și trezirea spirituală se face individual în primul rând, și da, sunt pe comunități și sunt foarte mici.
Ei vor să prindă așa zis trezire spirituală să ducă către entitate, să fie polarizată. Nu se poate, sunt prea multe programe pe Terra, fiecare rasă, fiecare entitate, fiecare memorie și nu-și activează toți memoria în același timp, în a, în, pe același moment, să fie într-un punct adunat. Nu, sunt diferite. Și pentru asta nu pot face matrixul total, fiindcă nu sunt polarizate mințile și nici pe trezirea spirituală nu sunt etape. Trebuie să ardă anumite, deci etapele sunt, se spune, eu văd când arzi etape, deja e ca și cum ai desface și ai vindeca corzi din trecut, memorii din trecut adunate și adunată energia. Și nu se poate face în masă. Și Mama Terra nu intră în liberul arbitru, doar nu mai dă voie frecvențelor foarte joase să activeze, fiindcă e activată însă și, așa zis, spiritul ei și matricea spirituală și geometria asta sacra ei. Și atunci încearcă și e diversitate foarte mare pe Terra acum. Singurul ce e uniform e tehnologia. Dar în tehnologie sunt tot felul de memorii, se activează. Dar nu, nu, nu văd o trezire spirituală în masă. Nu ne-am dorit fiecare, toate ființele care sunt conștiente, dar nu, e în etape și individual. Ce se află în spatele dezinformării masive și al teoriei conspirației la nivel ocult? Intenția de a deține control, de a ține controlul și a rămâne la butoane și a avea energie. Entitățile. Nu, asta e singurul lucru, de a avea hrană. Că fără hrană modulată din lumină, intră în pauză. Nu ai energia de lumină modulată pe frecvențe joase prin emoții, programe și stări, prin emoții, stări sunt înalte, nu stări de frecvență joasă, nu prea sunt. Emoții, programe mentale și boli, nu ai energie modulată, nu te manifesti. Asta este principiul de bază. Total, indiferent că activezi prin tehnologie, că e modernă, că e arhaică, că e indiferent. Și îți polarizează spre direcția respectivă. De ce energie are nevoie entitățile? Care este scutul de protecție subtilă pe care omenirea îl poate activa? Însăși frecvența lor matricială. Însăși conștiința cine sunt. Că în momentul când te aliniezi la o frecvență înaltă, e ca un scut. Îl faci cu Mama Terra, în primul rând cu tine însuși. E ca o protecție energetică naturală. Și însă și intră în frecvența aterei, cea înaltă. Nu se mai poate propaga de la tine încolo. Nu poate să meargă mai departe sau că s-a oprit, a făcut barieră. De ea nu se propagă. Unele lucruri nu. De aici se formează scut și efectiv se distruge virusul.
are acest virus un dușman, Însă lumina, frecvența luminii, frecvența originală a Terei, ca noastră care nu permite. Are lumina. În cel mai simplu cuvânt, când s-a aprins lumina, deja el, știi cum e, să fi fost înghițit de lumină și transformat. El însăși. Frecvențele înalte. Tu. Că având frecvențe înalte, tot ce consumi contra lui se aliniază la frecvențe și îl formează ca o exponențial se distruge. Formează procesul invers, ca o carecatiță inversă, care începe, cum s-ar zice, vânătoarea inversă. Se încarcă telomerii cu frecvența ta și atunci începe programarea inversă. bine, Elena, la 3 formez o sferă energetică din vibrație surse primordiale, 1, 2 și 3, informez această sferă cu toate rezultatele din această investigație noastră, cu toate soluțiile de a activa scutul protector al fiecăruia de noi. 1, 2 și 3. A 3 expediez această sferă care va crește către toți cei care aud sau știu despre acest hantavirus 1, 2 și 3. Se împrăștie peste tot. Se împrăștie invers. S-a pus peste caracatița asta care o împrăștie frecvențele de lumină și se așează pe ea. Și întrerupe, scurt-circuitează sistemul ăsta. Și ajunge ca și cum să întrerupe circuitul și ajunge informația originală la ființele umane. Și informația că se pot apăra. Este frecvența înaltă Da. și lumina. Și deasupra la nava asta. Și se stinge, se schimbă frecvența deasupra. Chiar dacă deasupra sunt ei, s-a interpus și se stinge puțin câte puțin. Elena, mai formez o sferă energetică din vibrație surse primordiale 1, 2 și 3. Informez această sferă cu un program care va genera frecvența de plus 200, 1, 2 și 3, a 3 declanșez acest generator 1, 2 și 3 și expediez sfera către toți. 1, 2 și 3. Da, s-a împrăștiat sferele Mhm. peste tot pe Terra. Așa, Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toți, de la toate canalele informaționale la care am fost conectat. Ne ștergem toate ugrurile și amprentele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3.
Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit, cum te simți? Da, foarte bine. Eu nu mă simțeam deloc în energia aia, priveam ca un observator, nu am intrat prima dată în frecvență, era groaznică, dar după aia, nefiind în frecvență, priveam cum se formează toată informația. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră o poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!